Pentru a dezactiva imprimarea raportului Configuration, la fiecare pornire a imprimantei, procedăm în felul următor. Imprimanta Xerox B210 trebuie să fie conectată wireless sau network prin cablu de rețea. Voi alege varianta mai simplă de configurare a imprimantei, cea wireless. Accesează browser și tastează Download Driver Xerox B210, iar de pe site oficial Xerox descarcă Xerox B210 Windows Print Driver Utilities. Download. Extrage arhiva. Iar în folder accesează Setup.exe. Install software, agree, wireless network connection, conectează cablu USB, selectează rețeaua wireless corespunzătoare, aici introducem parola, deconectează cablu USB, iar aici bifează primele 3 opțiuni. Imprimăm o pagină de test. Oprește și repornește imprimanta pentru a imprima un nou raport Configuration sau ține apăsat 3 secunde pe butonul Stop Clear până LED-ul de status începe să clipească. Iar în noul raport găsim la Network Setup adresa IP, în cazul nostru 192.168.0.122, pe care o accesăm în browser. Pentru cei care accesează prima dată Centerware Internet Service, parola default este serial number-ul imprimantei, pe care o găsim în raportul Configuration. Iar aici setează o parolă personalizată. Voi seta 4 de 1 ca să fie ușor de reținut și din nou 1111 pentru verificare și salvează. OK. Acesta este Centerware Internet Service, iar aici selectează Properties, Services, Printing, iar la Device Startup Page setează Disable. Apply. Username-ul este admin și parola setată anterior. În cazul nostru 4 de 1. OK. Tot aici găsim și banner page, care poate fi setat pe disable. Apply. OK. Oprește și repornește imprimanta.
Imprimanta a repornit normal acum, iar Device Startup Page este dezactivat.